Nu. Parcă simte că trebuie să stă cum trebuie, ne pentru fotografie. Încă de acum a arătat când a ajuns aici. Săraca ta din spate. A fost acolo, a avut să fuge și a căzut. La care? Andiamo a castigare. Vedem da tutto nei piedi per i popoli. Vine după mine. Pune jos bagajul, ca să ai... Hai, Tonia. Să trimitem în Belgia un film mai lung, au zis, știi, pentru adopție, Zizi. Trebuie să o filmez mai mult. Eu am făcut vreo 3 filmulețe, dar mici, știi? Au găsit.